Startup Nation 2018 este într-adevăr un fenomen pentru că au depus 33.514 aplicanți, au depus planuri de afaceri până aseară la ora 20. Și pentru a putea face o analiză asupra datelor statistice pe care vi le voi prezenta, v-aș propune să ne uităm un pic pe datele din 2017, moment în care am avut 19.297 de aplicații trimise, au fost selectate 10.000 de proiecte, din care au fost încheiate 8.444 de proiecte, 7.159 de deconturi au fost plătite. Deci astăzi, urmare a efortului din 2017, sunt 7.159 de companii active în România. Startup Nation 2018. Am deschis aplicația în 27 decembrie 2018. 43,79% sunt doamne antreprenori. Deci se păstrează această cifră care mie îmi place foarte mult pentru că arată că avem un mediu de afaceri echilibrat în ceea ce privește cota de gen și că într-adevăr avem un mediu de afaceri în care posibilitatea de a avea propria afacere, indiferent pentru doamne, pentru domni, este extrem de echilibrată. Pe categorii de vârste, constat că se păstrează aceleași proporții, până în 35 de ani 52,67%, între 36 și 45 de ani 25,68%, peste 45 de ani 21,65%. Dacă astăzi toate cele 33.514 idei de afaceri, planul de afaceri, s-ar transforma în afaceri, ar crea în concordanță cu ceea ce au declarat ca număr de locuri de muncă, 121.932 de noi locuri de muncă, dintre care 90.276 ar fi din zona țintă, adică tinerii absolvenți de după 2012 sau persoanele defavorizate sau persoanele care nu se aflau în pregătire profesională, în rândul șomerilor sau persoane cu dizabilități. Anul acesta am introdus un filtru nou, pentru că am avut o curiozitate pornită tot din discuțiile cu dumneavoastră și din declarațiile pe care le-am avut asupra faptului că Startup Nation se adresează tuturor celor care vor să facă și să dezvolte afaceri în România, inclusiv românilor care sunt în diaspora. Și atunci, 1172 de persoane, de tineri antreprenori, de români care se află în diaspora astăzi, au depus planuri de afaceri. Le urez tuturor celor 33.514 cât mai mult succes. Sper ca și din rândul celor care sunt în diaspora astăzi să reușește să câștige cât mai multe proiecte. Raportul rural-urban, 39,91, adică 13.374 de proiecte în mediul rural, 20.140 în mediul urban. Vom monitoriza locurile de muncă nou create pe toată perioada, adică 2 ani de zile. Iar la finalul perioadei de monitorizare, aceste locuri de muncă pe care s-au angajat că le vor crea, trebuie să existe. Dacă nu, alocația financiară nerambursabilă trebuie dată înapoi. Însă faptul că este o densitate foarte mare în zona celor 3 locuri de muncă, 4 locuri de muncă, cred într-adevăr că există această posibilitate și că planurile de afaceri au fost bine întocmite și realiste. Ce urmează? Care sunt următorii pași? În maxim 5 zile vom publica pe site-ul nostru fie imm.gov.ro, fie aippimm.ro, lista cu solicitanții acceptați și lista cu solicitanții respinși. Ce este deosebit față de anul trecut? Anul trecut am selectat 10.000, dintre care am încheiat 8.444 de contracte. Anul acesta vom selecta mai mulți. Vor fi 13.000 de proiecte, primii 10.000 vor fi declarați eligibil și finanțabil și vom porni analiza și încheierea de contracte în măsura în care
Din experiența anului trecut am constatat că nu toate cele 10.000 de proiecte vor fi încheiate contracte cu reprezentanții legale ale acestor societăți comerciale. Vom veni dintre cei 3.000 pe care îi analizăm și vom completa până la 10.000 de proiecte anul acesta. Departajarea la punctaj egal se face în funcție de numărul de locuri de muncă, în funcție de numărul de locuri de muncă din categoria țintă, în funcție de punctajul obținut la criteriul echipamente tehnologice, pentru că am dorit să încurajăm investițiile în echipamente. Și un ultim criteriu va fi acela referitor la data și ora înscrierii în program.